evening, ladies and gentlemen, În seara aceasta, doamnelor și domnilor, I'm going to give you a glimpse of the future. vă voi da câteva idei despre viitor. That's the future programs, Asta înseamnă programele din viitor. because we have some surprising things for you to see. Pentru că avem câteva lucruri interesante, surprinzătoare, pe care vrem să le vedeți. We have 14 programs to show you. Avem 14 programe pe care vrem să le vedeți. I guarantee one thing. Și vă garantez un lucru, You will never see what I show you on television. că nu veți vedea ceea ce vă arăt eu la televizor. I've spoken to people Am vorbit cu oameni and asked them, why don't you show this? și am întrebat, de ce nu arătați și aceste lucruri? We would lose our employment. Și mi-au răspuns, ne cam pierdem slujba dacă arătăm așa ceva. But the truth is the truth. Dar adevărul este adevăr. And I have some things to show you which are absolutely true. Și eu vă voi arăta anumite lucruri care sunt adevărate. This is a famous cylinder of Cyrus. Aceasta este un cilindru faimos al lui Cir It has a very important message și are un mesaj foarte important. because Pentru că people said, oamenii au spus, you cannot believe the Bible. nu puteți să credeți în Biblie. When we come to the book of Daniel, Când ajungem la cartea lui Daniel, there are many things there that are not true. sunt multe lucruri în cartea lui Daniel care nu sunt adevărate. Well, I understand what they say. Înțelegeți ce vă spun? But something strange happened. Dar s-a întâmplat ceva ciudat. They discovered Ei this au- cylinder. Oamenii arheologii au descoperit acest cilindru. And some people can read what is written on this cylinder. Și sunt anumiți oameni care știu să citească ceea ce scrie pe acest cilindru. And when they read what was on this cylinder, Și când au citit ceea ce scrie aici, would you like to know what was on there? vreți să știți ce este pe acest cilindru? Could I see your hands if you'd like to know? Da? Vreau să văd mâinile celor care vor să știe. Bina. Right, so you must come another evening Vă invit în altă seară, because that is in a program another evening. pentru că vă voi spune într-o seară ce scrie pe acest cilindru. How many people speak English? Cât de mulți oameni dintre dumneavoastră vorbesc? You don't need. I'm going to translate. How many people speak English? Excellent. Câți oameni vorbesc engleză? You will know that I have a problem. Deci veți ști sau veți vedea că am o problemă. Da? Da? Bina. I do have a problem. One evening, Am o problemă și I'm într-o going seară to invite you to help me vă voi invita pe dumneavoastră să mă ajutați. because I do have a problem. Pentru că am o problemă. But one evening, we're going to discuss this cylinder Dar într-o seară vom discuta despre acest cilindru. and how it proved the Bible was true. Și cum acest cilindru dovedește că Biblia are dreptate. The Egyptian hieroglyphics. Hieroglifele egiptene. You know, Napoleon wanted to know how to read the hieroglyphics. Știți că Napoleon a vrut să știe cum se citesc aceste hieroglife. He took 3,000 scientists to Egypt, Și a luat 3000 de oameni de știință în Egipt. and they never discovered how to read it. Și cei 3000 de oameni n-au reușit să descopere cum se citesc hieroglifele. The hieroglyphics can be read from the top to the bottom, Hieroglifele se pot citi de sus în jos. sometimes from the right to the left, Uneori de la dreapta la stânga. sometimes from the left to the right, Alteori de la stânga la dreapta. but never, Dar niciodată never from the bottom to the top. de jos în sus. Would you like to know how they discovered how to read the hieroglyphics? Vreți să știți cum Bine. s-a descoperit cum se citesc hieroglifele? But that is tomorrow night. Dar acest lucru îl vom descoperi mâine seară. One evening, Într-o we're seară going to spend the evening going to Petra. ne vom duce și vom descoperi Petra. Petra
was a city in Jordan. Petra era un oraș în Iordania. And when I was there, I had a strange experience. Când am fost acolo, am avut o experiență foarte ciudată. And I want to tell you what that was. Și nu vreau să vă spun acum care a fost I aceasta. guarantee you will laugh. Vă asigur că veți râde. Da? Da? You will laugh. Veți râde. We are going to Rome, Vom merge și la Roma and you see the holes. și vedeți, sunt unele găuri. Why are there holes in here? De ce sunt găurile acelea acolo? I'm going to explain that one evening. Vă voi spune într-o seară. We're going to visit the mouth of truth. Vom vizita și gura adevărului It's called La Boca della Verità, sau Boca de la Verita and in Romanian, și în românește gura adevărului. Bine. You understand? Înțelegeți? I don't. Eu nu. Bine. But we're going to the mouth of truth and see if it tells lies. Și vom merge vom descoperi dacă gura aceasta a adevărului spune minciuni. I went to the Church of St. Clements, Vom merge și la Biserica Sfântului Clement and underneath the church, și sub această biserică the archaeologists have discovered something strange. arheologii au descoperit ceva ciudat. And I'm going to tell you, Și vă voi spune, that's another evening. dar aceasta într-o altă seară. Bine. We cannot fail to go to the Vatican. Cu siguranță nu putem pierde ocazia să mergem la Vatican. We are going right to the top. Și vom merge sus în clopotniță, We should go inside, vom merge înăuntru and we should go underneath the și Vatican. vom merge în subsolul Vaticanului. We're going to climb 24 steps. Și o să mergem să urcăm 124 de scări, de trepte. My wife counted the 124 steps, Soția mea le-a numărat. Sunt 124 de trepte. and all the way down. Și toate aceste trepte le vom urca. And when we were inside, Și când vom intra înăuntru, my wife didn't believe what I was saying. soția mea n-a crezut ceea ce îi spun. So she went to ask the priest. Așa că s-a dus și a întrebat pe preotul care era responsabil înăuntru. Would you like to know what the priest said? Și ați vrea să știți ce i-a spus preotul? Huh? Da? You know what you have to do. Știți ce aveți de făcut? That's another evening. Să veniți într-o altă seară. Bine. Okay. Ei, We are going to Egypt. și vom merge și în Egipt. We have two big programs for Egypt. Avem două seri dedicate Egiptului We are going from the top și vom merge de sus to the bottom of Egypt. până jos în Egipt. This is going up the Nile. Aceasta înseamnă să mergem pe cursul Nilului, Sus. în sus, This is up the Nile în susul Nilului, because the water goes this way. pentru că apa curge în sensul acesta. So we are going up. Deci noi vom merge în susul Nilului. We have Cairo and Saqqara. Este We have Cairo. Cairo Okay. We are going to Edfu, și Edfu, many places. vom vedea mai multe locuri. We're going to Luxor. Vom merge și la We're Luxor going to have a look at some of the sphinxes. și vom merge și vom privi unii sfinxi. And this is Karnak. Iar aici este Karnak. Something special happened under this window. S-a întâmplat ceva sub această fereastră. And under there, a very important thing happened. Ceva foarte important a avut loc acolo. We're also going to the Queen's Valley. Și vom merge și în Valea Regilor. The Queen's Valley is so important. Este foarte importantă această Vale a Regilor. This is a cartouche. Acesta este un cartuș. It is a line, a circle, Este o linie, un oval, un cerc and this has been destroyed. și acest cartuș a fost distrus. The cartouche has an important name of a person.
Cartușul acesta conține un nume important. And the question is, Și întrebarea este, whose name was there? a cui nume a fost acolo? And that's something we shall discuss another evening. Și vom descoperi și acest lucru într-o altă seară. Here are two Egyptians, Aici sunt doi egipteni and they are going to take us into the tomb of Tutankhamun. și acești doi, și în mod special cel alb, o să ne ducă în mormântul lui Tutankhamon. This is the mayor of the West Bank. Acesta este primarul malului de vest And it was good to be with him. și era bine să fiu împreună cu el. As we walked with him, În timp ce mergeam cu el, everybody, toată lumea s-a plecat. oh, it was good. Mă simțeam bine. But when he stopped, Dar când el s-a oprit, everybody come to sell things for money. toată lumea vinea să-mi vândă câte ceva pe bani. But he was a good man. Dar acest om a fost un om bun. Inside the tomb of Tutankhamun, Vom merge în mormântul lui Tutankhamon. it says, Și acolo scrie, no photography. nu sunt îngăduite, nu se permite fotografierea. But the mayor, Dar primarul he told me, mi-a spus, take your photos. poți să filmezi, să-ți faci fotografii câte vrei. So you will see some photos that other people do not have. Deci, dumneavoastră veți vedea unele fotografii pe care alți oameni, chiar dacă au fost acolo, nu le au. This is one of the treasures of Tutankhamun. Aici vedeți una dintre comorile lui Tutankhamon. It was Howard Carter in 1925. A fost găsită de Howard Carter în 1925, Who discovered the tomb of Tutankhamun. care a descoperit și mormântul lui Tutankhamon. We're going to have a look at some of the nature. Vom merge și vom analiza și câteva lucruri din natură. The archaeologists have found many of these insects that have been made into stone. Arheologii au descoperit multe insecte imortalizate în piatră. And I'd like to ask you a question. Și aș vrea să vă pun o întrebare. Is this your great-grandfather? Este acesta străbunicul dumneavoastră? Da? Da? Îmi pare rău. Îmi pare rău. But one evening we're going to have a look at that. Dar într-o seară ne vom uita și la acest chip. We should also go up the Sinai. Vom merge și pe muntele Sinai. And we're going to visit Baalbek. Și vom vizita și Baalbek. In Baalbek they had their gods. În Baalbek erau doi Dumnezei. And we're going around this temple area to discover some of the things they believe. Și vom merge la acest templu să vedem câteva lucruri pe care le credeau ei. This is in Qumran. Acesta este în Qumran. In Qumran they've discovered. I'd like to ask you something. What happened in Romania? I think it was 1949. Aș vrea să vă întreb un lucru. Ce s-a întâmplat în România în 1949? Was it? 47? When did communism start in Romania? Când a început comunismul în România? 45. 45. Noua naționalizare a principalului mijloc de producție. 49 was nationalization. Alungarea monarhiei, proclamarea Republicii. Bine. That has something important to do with this place. Ceea ce tocmai am spus are de-a face cu acest loc. Okay. We go to Babylon. Vom merge și în Babilon. You remember the cylinder of Cyrus? Vă aduceți aminte de cilindrul lui Cir. That is very important to Babylon. Din cauza aceasta este atât de important Babilonul. Go to India. Vom merge și în India, And Greece. în Grecia, We go to Prague vom merge la Praga and Scotland. și în Scoția. But that is another evening. Dar toate acestea într-o altă seară.
tonight, we are going to ask a question about fact or fiction. Se pune în seara aceasta o întrebare despre realitate sau ficțiune. Bethlehem from the air. Betleem, orașul Betleem din aer. This evening, we're going to the Holy Land. În seara aceasta vom merge în Țara Sfântă. Why do we call it the Holy Land? De ce o numim Țara Sfântă? Often it's really unholy. De multe ori este nesfântă. But let us go to Holy Land. This is Bethlehem from the air. Să mergem în Țara Sfântă și aici vedem orașul Betleem. And the life of Jesus over 2,000 years ago began here. Viața lui Isus a început aici acum 2000 de ani. These are the fields where David would have watched his sheep. Acestea sunt câmpiile pe care David își păzea oile. Now, the Bible says Biblia ne spune that the shepherds were in the field. că păstorii erau pe câmp. And if they were in the field, Și în timp ce erau pe câmp, we're going to discover something tonight. vom descoperi ceva în seara aceasta. We're making our way to the church. Ne vom duce până la biserică. This is the church where Jesus went. Și aceasta este biserica la care mergea și Isus. These are Samaritans, Aceștia sunt samariteni and they have a special scroll, și au niște scrolluri speciale and they claim și ei spun it's original by Aaron. că aceste scrolluri au fost scrise de însuși Aron. They claim it's the original. Ei pretind că acestea sunt originalele. Well, it's certainly very old. Cu siguranță sunt foarte în vârstă. But as we go to the church, Dar atunci când ajungem la biserică, we see the bells that ring on the 25th of December. vedeți aceste clopote care bat în ziua de 25 decembrie. Why do they ring? De ce bat clopotele în 25 octombrie? Many people believe Mulți oameni cred that they ring because Jesus was born on the 25th of December. că aceste clopote bat din cauza că Isus s-a născut în 25 decembrie. Yes, somebody was born on the 25th of December. Da, e adevărat. Cineva s-a născut pe 25 decembrie. And we're going to discover one evening exactly who it was. Și într-o seară vom descoperi cine anume s-a născut în 25 We're now decembrie. looking towards a place Vom merge într-un alt loc where we're told that Jesus was born. și ni se spune că acolo s-a născut Isus. Now, this lady, Această doamnă, I am not going to tell you who she is tonight. nu vă voi spune cine este această doamnă în seara aceasta. I'm not going to tell you where the statue is found. Și nici nu vă spun unde este statuia dânsei. That will be another evening. Vă voi spune într-o altă seară. But this lady, Dar această doamnă, in the year 300, în anul 300, went to the Holy Land. s-a dus în Țara Sfântă And she said, și a spus: this is where Jesus was born. aici este locul în care s-a născut Isus. This is where Jesus was crucified. Aici este locul în care a fost crucificat. This is where Mary lived. Aici este locul în care a trăit Maria. This is where Joseph lived. Aici este locul în care a trăit Iosif. In the first 300 years after the birth of Christ, Și aceasta s-a întâmplat la 300 de ani după nașterea lui Isus. Jerusalem was destroyed, Ierusalim a fost distrus and the Holy Land was destroyed 6 times. și Țara Sfântă a fost distrusă de 6 ori. The question really is, Întrebarea este: who is she? cine este această doamnă? Where do we find her statue? Unde îi găsim statuia? But that will be another evening. Dar vă voi spune într-o altă seară. But the Bible says Și Biblia spune: that Bethlehem Ephrata would be the place. și tu, Betleem Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenie ale lui Iuda, totuși
Din tine îmi va ieși cel ce va stăpâni peste Israel și a cărui obârșie se suie până în vremurile străvechi, până în zilele veșniciei. Okay. But we must go to that entrance. Dar vom merge la intrarea aceasta. And there we see a man going through. Și vedem un om care intră. It doesn't matter if you're a pagan. Și nu contează dacă ești păgân. It doesn't matter if you're a Christian. Nu contează dacă ești creștin. It doesn't matter if you're a Jew. Nu contează dacă ești It evreu. doesn't matter if you're a Muslim. Nu contează dacă ești musulman. When you go in, Când intri pe această you ușă, should bow. trebuie să te pleci. Yeah? Da? My wife is just going in, Soția mea tocmai vrea să intre. and she has to go down. Și ea trebuie să se plece. But we are told, Dar ni se spune, because this lady said, pentru că acea doamnă a spus, I'd like you to remember one thing. și aș vrea să vă aduceți aminte de un lucru. If I say, Atunci când eu spun, I was told, mi s-a spus, it means înseamnă I don't believe it. că eu nu cred așa ceva. You understand? Mă înțelegeți? If you understand, put your hand up. Dacă înțelegeți acest lucru, vă rog, ridicați mâna. Let's say it again. Haideți să mai spun încă o dată. If I say, Atunci când spun, the lady said, doamna aceea a spus, but I will say, that I was told, eu voi spune, mi s-a spus. it means I don't believe it. Și când spun mi s-a spus, înseamnă că eu însumi nu cred. And I will prove why I don't believe it. Și vă voi dovedi de ce nu cred acest lucru. Bina? Bine? Oh. All right then. Mulțumesc. You understand? I was told Mi s-a spus that this is the very church where Jesus was born. că în această biserică s-a născut Isus. It now has the Eastern Orthodox Church. Acum este o biserică ortodox grecească. The church is actually built over some caves. Și biserica aceasta este construită deasupra unei peșteri. And you have to go down lower. Și trebuie să mergi, să cobori niște scări. And we are told, Și ni se spune, you understand? înțelegeți, nu? We are told that this is the spot. Ni se spune că exact aici s-a născut Isus. That is the Star of David. Și acolo se vede steaua lui David. When I was there the first time in this place, Când am fost pentru prima dată în acest loc, I was with some Irish people. am fost cu niște irlandezi. You know the Irish? Îi cunoașteți pe irlandezi? They are very superstitious. Sunt foarte superstițioși. And my friends, Și prietenii mei they knelt down and touched, au îngenunchiat și au atins această stea. believing it would be good luck. Ei credeau că asta aduce noroc. Many people were kissing. Și alți oameni, mulți alți oameni, sărutau acest lucru. Next to this place, Lângă acest loc there is another Orthodox church. este o altă biserică ortodoxă. And that church says, Și această biserică spune, this is where Jesus was born. aici este locul în care s-a născut Isus. So we have two places. Așa că Isus s-a născut în două locuri diferite. Which one is right? Care este adevăratul? Maybe neither of them. Probabil niciunul dintre ele. Okay. There are two statues. Aici vedem două statui. One of Mary O femeie, and Miriam, un Maria and one of Jerome. și unul al lui Ieronim. Okay, Jerome. Ieronim, In 386, în anul 386, he translated the scriptures. a tradus scripturile. They didn't have Bibles in those days. Nu exista Biblia ca întreg, așa cum avem noi They had the acum. original material, Ei aveau materialele originale and he translated from Hebrew and Arabic and Armenian, și el a tradus din limba ebraică și aramaică and translated into Latin.
în latină. Some things he didn't like. Unele lucruri nu i-au plăcut. So you know what he did? Și știți ce a făcut Ieronim? Oh, you just change a little. A schimbat cât un pic, cât un pic. But that happened in 386. Și acesta a făcut în 386. And it was Caesar Augustus Și a fost în timpul lui Cezar August that gave the decree to go to the places to be taxed where they were born. cel care a dat decretul ca toți oamenii să meargă să fie înscriși în locul în care s-au născut. So Mary and Joseph, Așa că Maria și they Iosif went down to Bethlehem. s-au dus la Betleem. This is Bethlehem. Acesta este Betleemul. Sorry. And we go to Nazareth. Mă scuzați, ne vom duce la Nazaret. And Nazareth was a home place of Mary and Joseph. Și Nazaretul era orașul de obârșie al lui Iosif și Marie. We are told Ni se spune that this was the house of Mary. că aceasta a fost casa Mariei. Not so big. Nu prea mare, This has been built over her house. nu chiar așa de mare, ci aceasta a fost construită ulterior. But we are told that this is where she lived. Dar ni se spune că aici a trăit ea. This is where Joseph lived. Aici este casa în care a trăit Iosif. Of course, this has been built upon the old ruins. Bineînțeles că și această clădire a fost construită peste ruinele vechi, But the lady said that this is where Joseph dar was. acea doamnă a spus că aici s-a născut și a trăit Iosif. We can go in and see the carpenter's shop. Vom putea merge înăuntru și vom vedea atelierul de tâmplărie. This now has been made into a baptistry. Și acest loc a fost făcut un baptisteriu. Here we are now going to where we are told Și acum vom merge acolo unde ni se spune that Jesus would go. că Isus mergea. He would go there to get water for Mary. Acolo mergea Isus ca să aducă apă Mariei. And if you go there, Și dacă vei merge acolo, you too can get water and drink from the well. puteți și dumneavoastră să intrați, să scoateți apă și să beți. And many people believe that this is the right place. Și mulți oameni cred că exact acesta este locul exact. This is the River Jordan. Aici se află râul Iordan. And it is here that John the Baptist was preaching. Și aici este locul în care Ioan Botezătorul boteza. And where people go to be baptized today. Și oamenii se duc chiar și astăzi să fie botezați. And we're told that Jesus was baptized at that spot. Și ni se spune că Isus a fost botezat chiar în acel loc. And he came out Și a ieșit din apă and they heard the voice that this is my beloved son. și au auzit vocea care spunea, acesta este Fiul meu prea iubit. In Nazareth, there is a small synagogue. În Nazaret există o sinagogă mică. This is a very old synagogue. Este o sinagogă foarte veche And it dates right back to the time of Jesus. și datează chiar de pe vremea lui Isus. So it's possible that he was here Sabbath by Sabbath. Așa că e posibil ca Isus să fi venit în această sinagogă în fiecare seară. Because the Bible says Pentru că Biblia spune that he came to Nazareth, and as his custom was, he went to the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. a venit în Nazaret unde fusese crescut și după obiceiul său, în ziua sabatului a intrat în sinagogă, s-a sculat să citească. And then the Bible says Apoi Biblia spune, they continuă, gave him the book of Isaiah. și i s-a dat cartea prorocului Isaia, And când Jesus a read, scris-o, a dat peste locul unde era scris: Duhul Domnului este peste mine, pentru că mă uns să vestesc săracilor Evanghelia. the book of Isaiah. Cartea lui Isaia. One evening I'm going to show you an original Isaiah book. Într-o seară o să vă arăt o parte din cartea originală a lui Isaia. Does anybody know how long the book of Isaiah is? Știe cineva cât de lung este scrollul pe care este scris cartea lui Isaia?
if somebody knows, Dacă cineva știe, I will give them this tonight. îi voi da acest artefact în seara aceasta. Anybody but Dr. Misha. Would you like to guess? Vreți să ghiciți? Cam cât de lung a fost scrollul pe care este scrisă cartea Isaia? I'll tell you how long it was. Vă voi spune cât de lung a fost. 7 meters long. 7 metri lungime. I will show you one evening. Și vă voi arăta aceste scrolluri într-o seară. And the Bible said Și Biblia spune Jesus opened that. că Isus a deschis această carte. Now, if you have a Bible, Acum, dacă dumneavoastră aveți o Biblie, you know veți ști we have chapters and verses. că avem capitole și versete. No? Da? My hearing aid is broken. Aparatul meu de auzit parcă nu funcționează bine. Da? You know you have chapters and verses. Sunt capitole și versete în Biblie? But they didn't in the day of Jesus. Dar în vremea lui Isus nu existau aceste capitole și versete. Just imagine. Imaginați-vă 7 meters long. un rol de 7 metri. I don't know. What is 7 meters? How far? Cam cât este 7 metri? From here to the pillar. From here to the pillar. Aproximativ de aici până la coloană. And Jesus just opened it. Și Isus a deschis-o. And he read from the scripture. Și el a citit din Scriptură. He knew where it was. El știa unde este. But we have to have chapters and verses. Dar noi avem nevoie acum de capitole și versete. As we move to the outskirts of Jerusalem, În timp ce, dacă vom ieși din Ierusalim spre în afara Ierusalimului, we come to Bethany. vom ajunge în Betania. Bethany was a favorite place of Jesus Betania era un loc favorit al lui Isus, because it was here that a special family lived. pentru că aici trăia o familie specială. It was Mary, Martha, and Lazarus. Era casa Mariei, a Martei și a lui It's Lazar. a very special place. Un loc special. And here, Iar the aici, Bible says, Biblia ne spune, Jesus had a message. Isus a avut un mesaj. Your friend Lazarus După aceste vorbe, i-a zis, Lazar, prietenul nostru, doarme, dar mă duc să-l trezesc din somn. Isus vorbise despre moartea lui, dar ei credeau că vorbește despre odihna căpătată prin somn. Jesus said he's asleep. Isus a spus, Lazar doarme. And you know, people say, if he's not well and he's having a good sleep, Știți, oamenii spun că dacă nu se simte bine și doarme, dar doarme bine, he will wake up much better. se va trezi mai bine, înstrăvenit. No? Da? But Jesus spoke of his death. Dar Isus vorbea despre moartea lui. This, I was told, Mi s-a spus that this is the church where Lazarus lived. că aceasta a fost biserica la care mergea Lazar. They have built the church over the house. Ei au construit această biserică deasupra casei lui Lazar. And there we find Și acolo găsim that Jesus had a special purpose to go. că Isus a avut o țintă specială când s-a dus. The Bible says, Și Biblia ne spune, Isus i-a zis, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. he said, I am the resurrection and the life. Eu sunt învierea și viața. I have the power to raise the dead. Eu am puterea să trezesc morții. So he's dead, he will live. Chiar dacă el este mort, va trăi. And Jesus said, Și Isus a spus, take away the stone. dați piatra la o parte. Marta, sora mortului, i-a zis, Doamne, miroase greu, căci este mort de 4 zile. 4 days. 4 zile. You know, in the Middle East,
Știți că în Orientul Mijlociu, if somebody dies, dacă cineva moare, they are buried very quickly sunt înmormântați foarte repede. because Pentru că it's not good. miroase urât. 4 days, 4 zile. his body's decomposing. Trupul lui începea să se descompună. Jesus says, Dar roll away the Iisus spune, stone. dați piatra la o parte. And what did Jesus say? Și ce a spus Iisus? Come out! Ieși afară! Da? Da? Niciodată. Nu. Niciodată. Jesus said, Iisus a spus, Lazarus, Lazare, come out. vino afară. If he didn't say Lazarus, Dacă el nu ar fi spus Lazare, I believe eu cred, with the power of Jesus, cu puterea pe care o avea Iisus, every grave in the world would open. fiecare mormânt din această lume s-ar fi deschis. So Jesus says, Lazarus, Așa că Iisus a spus, Lazare, by name, pe nume i-a and spus. the dead person Și această persoană moartă came out. a ieșit afară. There is an important question. Este o întrebare importantă, se pune o întrebare importantă. Does Jesus know you? Te cunoaște Iisus pe tine? Do you know Jesus? Îl cunoști tu pe Iisus? Because he has the power Pentru că El are puterea to raise the dead. să trezească din morți. Okay. This is the part of the house Aceasta este o parte a casei that we are told despre care ni se spune that Mary, Martha, and Lazarus lived. că în care ni se spune că a trăit Marta și Maria. We're now moving to Jerusalem. Ne ducem acum spre Ierusalim. We're on the Mount of Olives, Suntem pe muntele and we're Măslinilor looking down to și Jerusalem. privim în jos spre Ierusalim. This is the Kidron Valley. Aceasta este Valea Chedron We are looking, as it were, from here to the Golden Gate. și de aici se vede poarta de aur. What is this? Ce este acesta? Zăpadă. It's snow. Este zăpadă. They have a lot of snow at Christmas time. Ei au zăpadă în timpul Crăciunului. And the shepherds are not in the fields at Christmas. Și în timpul Crăciunului, păstorii nu sunt afară pe They bring câmp. them into the fold, into the city. Ei duc oile în staul. They cannot have the sheep in the fields. Ei nu pot să aibă oile afară pe câmp. That is something to think about. Aici trebuie să ne gândim la câte ceva. Here is a very old water tunnel. Aici este un tunel pentru apă, foarte vechi. This is called the Jezebelite Tunnel. Este numit tunelul lui Jebusite. Iebusiților. And in the time of King David, this was built. Și acest tunel a fost construit pe vremea lui David. Hezekiah had this tunnel as well. Pe vremea lui Ezechia exista acest tunel. And the tunnel goes all the way to the place of Siloam. Și acest tunel merge până la scăldătoarea din Siloam. At the pool of Siloam Și la scăldătoarea aceasta din Siloam was where Jesus healed a blind man, a fost acolo unde a vindecat un orb and the blind man was told to wash in the pool of Siloam. și Iisus i-a spus acestui orb să meargă la această scăldătoare să se spele. Today, Astăzi, it's lower, deci la Ierusalim, below Jesus' favorite place. aici este locul favorit al lui Isus. And here at Jerusalem, Jesus is looking down on the mount, on the Garden of Gethsemane. Și aici se vede grădina Ghetsimani. We are up here, looking down from the Mount of Olives, Suntem pe muntele Măslinilor și privim în jos and we're looking into the city. și privim către oraș. This is a very old wall of the city. Aici este o parte veche a orașului, a zidului orașului. And what is this? Și ce este acest lucru? I want you to look at this because you've heard of the eye of the needle.
Vreau să priviți acest lucru pentru că sunt sigur că dumneavoastră ați auzit despre urechea acului. Because it says that Jesus said it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than a rich man to enter the kingdom of heaven. Pentru că sunt sigur că ați auzit acel verset în care Iisus spune că e mai ușor pentru o cămilă să treacă prin urechea acului decât pentru un bogat să intre în Împărăția lui Dumnezeu. So let us look at this. Deci să privim la acest lucru. That is the width of the gate. Aceasta este lățimea ușii. That was the height of the gate. Și aici este înălțimea porții. You know? And now if we block that, Și dacă vom obtura acest lucru, now you can see that was the original gate. veți vedea, acesta era locul, atât de mare era poarta originală. And so for the camel to go through, Așa că dacă o cămilă vrea să intre, they would have to take everything off of the camel trebuia să descarce totul de pe cămilă ca să poată trece. for the camel to go through. Ca această cămilă să poată trece. And Jesus said, Și Isus a spus, it's easier for the camel to go through este mai ușor pentru cămilă să intre than for a rich man ca pentru un om bogat to enter the kingdom of heaven. să intre în Împărăția Cerului. So the rich man Așa că bogații would have to unload all his sins and problems vor trebui să descarce toate problemele și greutățile lor to be able to go through. pentru a putea intra înăuntru. Yeah. Okay. This is, of course, the mosque. Aici este moscheea And before they go in, they wash their feet. și înainte de ca oamenii să intre înăuntru, trebuie să spele picioarele. You too can go in if you wish. Și dumneavoastră puteți intra dacă doriți. We are now going through the Jaffa Gate. Vom intra în Ierusalim prin poarta Jaffa. Going through the Jaffa Gate, we come to a special place. Și intrând pe această poartă, ajungem într-un loc special. We are told. Ni se spune, You understand? înțelegeți? No. Ni se spune, No. No. Oh, you understand? deci înțelegeți. I'm told that this was the Holy Sepulchre. Ni se spune că aici a fost mormântul sfânt. I was told Și mie s-a spus this is where Jesus was crucified. că aici a fost răstignit Isus. This is where Jesus was buried. Și aici a fost îngropat Isus. And this is a big place where people go. Și e un loc destul de mare în care oamenii se duc să-l viziteze. It's a place where a lot of money changes hands. E un loc în care foarte mulți bani își schimbă mâinile. So we can go in, Așa că vom intra înăuntru and on here it says Golgotha crucifixion, și aici scrie Golgota și răstignire. and people buy their candles, Oamenii cumpără lumânări and then they are taken to this place. și apoi sunt duși în acest loc. And they are told Și li se spune this is where the cross was. că în acest cerc a fost pusă crucea. They are told that when Jesus was taken down, he was laid here. Și după ce a fost dat jos de pe cruce, a fost întins aici. And when you see this red paint, Și vedeți aici o pată roșie. they say that is his blood. Se spune că acesta este sângele lui Isus. Then they take you to this place, Apoi oamenii sunt duși în acest and loc they tell you this is where Jesus was laid. și se spune că aici a fost întins Isus. I want you to notice Aș vrea să notați un lucru. how small this is. Cât de îngust este acest loc. Is it big enough for you to lay down in? Este destul de lat ca dumneavoastră să vă întindeți? No, it would seem. No. But this is what we are told. Dar aceasta este ceea ce ni se spune. And now you say, Și acum, Norman, dumneavoastră vei spune, Norman, prove this is wrong. dovedește că lucrul acesta este greșit. No? Da? No? You are happy? Sunteți fericiți? No? Nu? Okay.
De ce? Or a little patience. Puțin răbdare. Vă rog să aveți puțină răbdare. Bine. Okay, we're going to the old wall, Vom merge la zidul vechi and here we find people praying, și aici vedem pe oameni rugându-se, and this man, iar acest om he is trying to push a paper prayer into a hole. încearcă să împingă o rugăciune pe hârtie într-o gaură. Okay. But one day, Dar într-o zi, Jesus was on the Mount of Olives, Iisus era pe muntele Măslinilor and he came down on the ass, și se cobora călare pe un măgar. and he went through this gate, Și a intrat pe această poartă, the golden gate. poarta de aur. But you say, Dar dumneavoastră vă spune, that is closed. acum este închisă. This is, the Damascus gate is open. Aici vedeți poarta Damascului, And the care Stephen. este deschisă. And the Stephen gate is open. Și poarta lui Ștefan It's este also deschisă. called the lion gate Sau poarta leilor, because of the lions. pentru că are doi lei de o parte și de alta. Right. Now, this one, Deci această poartă it's closed, este închisă, but it's so close to the mosque. dar este atât de aproape de moschee. Why is it closed? De ce este închisă? It's a problem. E o problemă. Do you know why it's closed? Știți de ce este închisă? Would you like to know? Ați vrea să știți? You know, tonight I'm going to show you. În seara aceasta vă voi Bine. arăta. Not another night. Nu în altă seară, astăzi. The Bible says, Biblia spune, m-a dus înapoi la poarta de afară a Sfântului Locaș, dinspre răsărit, dar era închisă. it's closed. Era închisă. No, the Bible says, Și continuă Biblia, și Domnul mi-a zis, poarta aceasta va sta închisă, nu se va deschide și nimeni nu va trece pe ea, căci Domnul Dumnezeul lui Israel a intrat pe ea, de aceea va rămânea închisă. but why? De ce? Now, it's very strange. This is on the inside. Aici este aceeași poartă văzută din interiorul cetății. And Solomon III, Și Suleiman, al treilea, he came here a venit aici and he gave orders și a dat o poruncă that the gate should be open. să se deschidă poarta. And so they started to open the gate. Oamenii au început să demoleze. The next day, A doua zi, nobody knows why. nimeni nu știe de ce, Solomon said, acela Suleiman shut the gate a up. dat o poruncă, închideți poarta. And it has never been opened. Și niciodată nu a fost deschisă. Now, I don't know here Nu știu aici how many people do not believe the Bible. câți dintre dumneavoastră nu credeți în Biblie. I'm going to tell you something. Dar vreau să vă spun ceva. How you can prove the Bible is false. Cum puteți dovedi că Biblia este falsă? And when you do that, Și dacă veți face acest lucru, nobody will believe the Bible. nimeni nu va mai crede în Biblie. Shall I tell you what to do? Vreți să vă spun ce puteți face? It's easy. Da? Go and open the gate. Ca să dovediți că Biblia este falsă, mergeți și deschideți poarta. The Bible says Biblia spune, it was only open for the prince. va rămânea deschisă pentru voievod. And when the prince went through, Și când prințul, voievodul a then it intrat, was closed. s-a închis. And if you want to prove the Bible is wrong, Și dacă dumneavoastră doriți să dovediți că Biblia este falsă, open the gate. deschideți poarta. That's easy. E ușor. Okay. Now we look here. It's just a big cemetery in front. În fața porții este un cimitir. This is inside. Aceasta este partea dinăuntru a zidului. Oh, sorry. And now we're looking up. Și acum, de aici, The garden, din oraș, se vede the Garden of Gethsemane grădina Ghețiman and the Mount of Olives. și muntele Măslinilor.
we're going to travel through the place, and we come to these steps. În timp ce călătorim prin Ierusalim, ajungem la aceste scări. And I was told, Și mi s-a spus, you understand, înțelegeți, nu? I was told these are the steps to the upper room. Mi s-a spus că acestea sunt scările care duc la camera de sus. But you wouldn't have to go up to the upper room. Dar nu trebuie să urcați până la camera de sus, But here they are. pentru că aici sunt. This is the upper room. Aceasta este camera de sus. And this is where Jesus had the Last Supper. Și aici este locul în care Isus a avut ultima cină. He took the water and washed their feet, Apoi a turnat apă într-un negheană, a început să spele picioarele ucenicilor, and then took the cup, apoi a luat paharul, and they had the sacraments Sure. of communion. a susținut sacramentul împărtășirii. There was one person, Nu a fost doar dar era o persoană, Judas, Iuda, and he, for 30 pieces of silver, care pentru 30 de monede de argint was willing to betray Christ. a fost gata să-l trădeze pe Hristos. And after the communion, they went out through the gate Și după cină au ieșit pe poartă and down here and over to the Mount of Olives. și au coborât pe această cale până în grădina măslinilor. Over there, they built the altar of nations. Acolo s-a construit Biserica Națiunilor. And we are told Și ni se spune that that's the exact place where Jesus prayed. că aici este locul exact în care s-a rugat Isus. This is the Garden of Gethsemane. Aceasta este grădina Ghetsimani. It's very nice to walk through the olive trees. E foarte frumos să treci printre măslini. And in Gethsemane, Jesus had peace. Și în această grădină Isus și-a găsit pace. But the night he prayed here, Dar în această seară he was arrested. El a fost prins. Jesus aici. had been praying for the disciples. Isus s-a rugat pentru ucenici, s-a sculat, a venit la ucenici și i-a găsit adormiți de întristare. And great drops of blood. Și sudoarea îi se făcuse ca niște picături mari de sânge care cădeau pe pământ. And the soldiers came. Și au venit soldații. And Judas betrayed Christ. Și Iuda l-a vândut, l-a trădat pe Isus. Jesus was beaten. Isus a fost bătut. He was taken before Caiaphas. A fost dus înaintea lui Caiafa. And then he was taken to Pilate. Apoi a fost dus la Pilat. We are told Și ni se spune that this is the exact place că aici este locul exact where Jesus stood. pe care a stat Isus. Pilate had a problem. Pilat avea o problemă. He asked the question, El a pus o întrebare. what shall I do with this just man? Ce trebuie să fac cu acest om nevinovat? He is a good man. What shall I do? El este un om nevinovat. Ce să fac cu el? We are told Ni se spune Jesus was tied to this column. că Isus a fost legat de exact această coloană. And the Bible says, Și Biblia ne spune, atunci Pilat a luat pe Isus și a pus să-l bată. when we go to Rome, Când mergem în Roma, I will show you another column vă voi arăta și acolo o altă coloană. where they claim Și ni se spune that is the column that Jesus was tied to. că aceea este coloana de care a fost legat Isus. Pilate's soldiers put in the crown of thorns. Soldații romani au pus o coroană de spini pe fruntea lui Isus. And then Jesus was taken before Pilate. Și apoi, de aici, Isus a fost dus în fața lui Pilat And Pilate says, what shall I do with this man? și Pilat a întrebat, ce să fac omul acesta? I said, if you let him go, Iar ei strigau, you are no friend of Caesar. dacă dai drumul acestui om, nu ești prieten cu cezarul. And the crowd cried, Și mulțimea striga,
Crucify him. Răstignește-l. Crucify him. Răstignește-l. Crucify him. Răstignește-l. I wonder, would you just say, away with him and crucify him? Vom spune și noi ca ei, ia-l, răstignește. If you were there, Dacă ai fi acolo, what would you have done? ce ai face tu? We now go down the road of the Via Dolorosa. Acum vom merge pe calea Via Dolorosa. And it was down here Era pe aici, where Jesus would have walked underneath the arch of the place of Pilate. este pe aici pe unde a trecut Iisus, pe sub podul lui Pilat. See? And the walk where Jesus walked is where many people go at Easter. Și pe această cale, mulți oameni, cu ocazia Paștelor, mergeau în vizită. But Jesus had to carry a cross. Dar diferența era că Iisus trebuia să să ducă o cruce. It was very heavy. Și era o cruce grea. And after he had been beaten Și după ce a fost and scourged, bătut, biciuit, he collapsed. a căzut. And we are told Și ni se spune, this is the place where Jesus collapsed. aici este locul în care a căzut Iisus. We are told that Simon of Cyrene was here. Și ni se spune că Simon din Cirena a fost aici. And they gave him the cross to carry. Și i s-a dat lui să ducă crucea. And he went all the way to Calvary. Și s-a dus, a urcat toată calea aceea a Calvarului. The Bible says Dar Biblia spune Jesus was crucified at Golgotha. că Iisus a fost crucificat pe Golgota. And at Golgotha it was called the place of a skull. Și Golgota înseamnă locul căpățânii. And there is a face of a skull. Și aici este locul căpățânii. Right? There they nailed Jesus to the cross, Aici este Iisus pe cruce. hanging there for our sins. Este atârnat acolo pentru păcatele noastre. He had done nothing wrong, El nu a făcut nimic rău, yet he was willing to give his life for each one of us. dar totuși a fost dispus să-și dea viața pentru fiecare dintre noi. The crowds mocked him, Mulțimea l-a batjocorit, and his thoughts were only for others. dar gândurile lui erau doar spre alții. He said to John, El a spus lui Ioan, look after my mother. ai grijă de mama mea. There were two other people crucified at this time. Dar erau și alți doi oameni crucificați lângă el. One said, Unul a spus, if you are Christ, take us off the cross. dacă tu ești Hristosul, dă-te jos de pe cruce. But the other one said, Dar celălalt a spus, Jesus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. remember me. Adu-ți aminte de mine. Remember. Adu-ți aminte de mine. I pray that God remembers us. Mă rog ca Iisus să-și aducă aminte de fiecare dintre noi. And Jesus said, Și Iisus i-a spus, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. I tell you something. Vreau să vă spun ceva. I'm telling you today. Vă spun astăzi. I'm telling you now. Vă spun acum You will be with me in paradise. că tu vei fi cu mine în rai. That was the greatest hope that thief could have. Aceasta este cea mai mare speranță pe care a putut-o avea acel tâlhar. Because the blood of Jesus was shed for us. Pentru că sângele lui Iisus a fost vărsat pentru noi. And Jesus, Și Iisus, when he died, când a murit, they were going to kill the lamb. Când Iisus a murit, preoții la templu erau aproape gata să omoare un miel. But the real Lamb of God was on the cross. Dar adevăratul miel al lui Dumnezeu era deja pe cruce. And when he died, Și când acesta a murit, the lamb escaped. mielul a fugit. Because the temple veil was rent from top to bottom. Pentru că perdeaua din templu s-a rupt în două de sus până jos.
Joseph and Nicodemus and Mary took down the body of Jesus. Iosif, Nicodim și Maria au luat trupul lui Isus de pe cruce. And do you know where they took the body? Și știți unde i-a dus trupul? Unde i-a dus They trupul? took him to the tomb of Joseph. I-a dus la mormântul lui Iosif. Iosif din Arimatea. And the Bible says Și Biblia ne spune, în locul unde fusese răstignit Isus era o grădină. Și în grădină era un mormânt nou, în care nu mai fusese pus nimeni. where was the tomb? Unde a fost mormântul? În grădină. Was there a garden in the Holy Sepulchre? Era vreo grădină acolo unde ni s-a spus că este mormântul lui Isus? No. Nu. But here, Dar we will aici find that there was one. găsi că era o grădină. The Bible says Biblia ne spune, that the Sabbath was coming din on. pricină că era ziua pregătirii iudeilor, pentru că mormântul era aproape, au pus acolo pe Isus. The garden tomb. Mormântul din grădină. You see, now we have two tombs. Vedeți, acum deja avem două morminte. But this one has a garden. Dar acest mormânt are și o grădină. This one was near Golgotha, the place of the skull. Acest mormânt este aproape de Golgota, locul căpățânii. And inside, Și înăuntru, we are told Jesus was laid here. ni se spune că Isus a fost pus aici. He died for our sin. El a murit pentru păcatele noastre. The actual location is still uncertain. Locația exactă încă este necunoscută. But this one does have a garden. Dar acest mormânt are o grădină lângă ea. And it's very close Și este foarte aproape to where he was crucified. de locul în care a fost răstignit. Now it says that there was a stone. Ni se spune că acolo a fost o piatră. And you can imagine a stone because here Vă puteți imagina piatra. there is a channel for the stone could be rolled. Aici este un canal pe care putea să fie rostogolită o piatră. Okay, similar to how this one was. E ceva similar ca piatra care astupă intrarea aceasta. But here you can see the channel. Și aici se poate vedea canalul. You know. Okay, this is inside. Așa arată înăuntru. Today it's impossible to get in. Astăzi este imposibil să intri în acest loc. Christianity has a religion of a risen Savior. Creștinismul are o religie a unui salvator viu. Because our Savior is risen. Pentru că salvatorul nostru este viu. He is not here, for he is risen. El nu este aici pentru că a înviat. No. Jesus came out of that tomb. Isus a ieșit din acest mormânt. And we are told Și ni se spune that Jesus went to the Mount of Olives, că Isus a dus pe muntele and Măslinilor there with his disciples, și acolo împreună cu ucenicii I was told, mi s-a spus this is the place că acesta este locul where Jesus had a special prayer. în care Isus s-a rugat în mod special Now, inside, și înăuntru there is the Lord's Prayer in many languages. este rugăciunea Tatăl nostru în multe limbi. This one is China. Aici este în chineză, That one is English. aici este în engleză. When I go again, I will look for Romanian. Și când mă voi mai duce pe acolo, o să caut peretele cu limba română. No? Da? People touch this spot. Și oamenii pun mâna pe aceste locuri They believe pentru că that Jesus cred stood there că Isus a stat exact în acest when he punct, ascended to heaven. înainte de a se ridica la cer. I asked the question, Și eu am întrebat how heavy was Jesus cât de greu a fost Isus. to make this hole with his feet? Pentru că aici este o groapă și s-a lăsat piatra în jos.
But Jesus then left this earth, Apoi Iisus a părăsit acest pământ, but he gave each one of us a promise. dar ne-a dat fiecăruia dintre noi o And promisiune. that promise is very special. Și această promisiune este specială. Although he has left the earth, Chiar dacă a plecat de pe acest pământ, his promise of John chapter 14, această verse 3, promisiune o găsim în Ioan, capitolul 14. Jesus said, Iisus a spus, in my Father's house în casa Tatălui meu there are many sunt multe mansions. locașuri. If it Dacă were n-ar not fi așa, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. I will come again. Mă voi întoarce. My friends, as we look at the world, Prietenii mei, dacă privim în această lume, scientists tell us oamenii de știință ne spun, this world cannot continue much longer. această lume nu poate să mai dureze prea mult. Not only is there disasters all over the world, Nu numai că sunt dezastre peste tot în această lume, the ice is all melting. gheața aproape s-a topit cu totul. Everything is collapsing. Totul cade. But Jesus said, Dar Iisus spune, I will come again eu mă voi întoarce and take us to a better place. și ne va duce într-un loc mai bun. My friends, that is a better place. Prietenii mei, există un loc mai bun. It's not a place like we live in. Nu este un loc așa cum ca cel în care trăim. A far better place. Este un loc cu mult mai bun. No sin, sorrow, suffering. Nu este păcat, nu este tristețe, nu este suferință. No death. Nu este moarte. Because God is making a new place. Pentru că Dumnezeu a făcut un loc nou. And He's promised to come again. Și promisiunea Lui este că va veni din nou. And He holds out His hands. Și El întinde mâna He says, please, și spune, te rog, give me your heart. dă-mi inima ta. When I come, I want to come for you. Când voi veni, vreau să vin pentru tine. Take the offer He gives. Vă rog, acceptați oferta Lui. There's room for all of us. Există loc pentru toți And He wants to take us home. și El vrea să ne ia pe fiecare acasă. I pray that Jesus will help us to be ready. Mă rog ca Iisus să se împlinească cuvintele lui Iisus care să vină să ne ducă acasă. Tomorrow night, Mâine seară. where are we going tomorrow night? Unde mergem mâine seară? Would you like to come with me Vreți to Egypt? să veniți cu mine în Egipt? Huh? You need something? Aveți nevoie de ceva? You need your passport Aveți nevoie de pașaport. or a problem with visa? Dar să știți că veți avea probleme cu viza. You need your problem. Nu. If we cannot go to Egypt, Dacă nu putem merge în Egipt, we bring Egypt here. vom aduce Egiptul aici. We're going to all these places in Egypt. Vom merge în toate aceste locuri din Egipt. I'm going to explain some of the symbols that are in Egypt. Vă voi învăța să citiți simbolele egiptene. We should go to the pyramids. Vom merge la piramide We're going to see a special picture și vom vedea o imagine specială, at Abydos. un epiglos. Okay, we're going to Dendra. Apoi vom merge la There's Dendra. something special at Dendra. S-a întâmplat și acolo ceva special. We're going down into the tomb of Tutmosis III. Și vom coborî în mormântul lui Tutmose al III-lea. My wife is going down, Soția mea coboară and we can go down tomorrow night. și mâine seara vom coborî și noi. There are special things to see in these tombs. Și există în acest mormânt anumite lucruri deosebite. This man, Acest om, why did I take his photo with my wife? de ce credeți că am făcut această poză împreună cu soția mea? Would you like me to tell you? Ați vrea să știți? When? Când? Cool. Acum. No, I'm going to tell you now. O să vă spun acum. This man Acest om, says, sorry, sorry, îmi pare rău, nobody can come in this tomb.
nimeni nu poate să intre în acest mormânt. I said, why? Și am întrebat de ce. He said, it's closed. E închis. You know, when somebody says that, I want to go in. Știți, când mie îmi spune cineva că nu pot intra, So I said to him, așa că i-am spus, can I take your photo with my wife? pot să îți fac o poză împreună cu soția mea? Oh, yes, he said. Da, cum să nu? He stood with my wife. Așa că stat lângă soție. I took his photo. Am făcut poza, But one thing is special. dar un lucru este special. They have a special word, Ei au un cuvânt special. bakshi. Bacșiș. You know? Știți și dumneavoastră cuvântul ăsta. So I took his photo. Așa că am făcut poza, I gave him some bakshi. i-am dat niște bacșiș, I showed him a little more money. i-am arătat niște bilete mai noi So I said, și am spus, friend. prietene, You see, we are now friends. știi, acum suntem prieteni. And his friend is money. Așa că prietenii lui sunt banii mei. And I said, if I give you a little money, Dacă îți dau niște bani, can we go in? putem să intrăm? He looks around, Se uită împrejur. says, but be quick. Ok, dar repede. So we went in quick. Așa că am intrat Do repede. you know what I saw in there? Și știți ce am văzut aici? I'll tell you tomorrow night. Mâine seara o să vă All spun. right? Bine? But I tell you, Dar vă it was spun good money I paid. că am plătit bacșiș bun. This is Kanam. Aici este Kanam. canon. And he is the head of judgment in Egypt. Și aici este capul judecății din Egipt. And the pharaohs fear him. Și faraonii se tem de acest loc. You'll understand tomorrow night. Și mâine seara veți înțelege de ce. We are going right up the Nile, Și vom merge în susul Nilului, past the Aswan Dam, trecând de Asfaldam, and to a special place here. într-un loc special, aici. This is built by Aici. Ramesses II. Acest loc a fost construit de Ramses al II-lea This is Abu Simbel. și acest este Abu Simbel. And Abu Simbel is something special. Și acest lucru, aici este un loc special. This was built for his wife. Acest mormânt a fost construit pentru soția sa. And his temple Și templul lui is this one. este acesta. And I'd like to tell you something. Și vreau să vă spun You ceva. see, his head is missing. Vedeți că aici este un cap care lipsește? It's there. Este aici, jos. Why? De ce? I think I know. Eu cred că știu. I don't know, Nu știu, but I think I know. dar cred totuși că s-ar putea să And știu. I'll tell you tomorrow night what I think. Și mâine seara o să vă spun ce cred. But I think you will laugh. Și cred că dumneavoastră veți râde, We'll see. dar vom vedea mâine seara. But that's tomorrow night. Așa că nu pierdeți mâine seara.